Cum pot valorile creștine să influențeze, până la urmă, guvernarea sau deciziile politice? Principiile și valorile creștine influențează orice domeniu, nu numai viața politică. Noi, creștinii, trebuie să înțelegem odată că suntem singurii care avem soluții și răspunsuri la toate problemele. Ceea ce nu se înțelege este faptul că omul este duh, suflet și trup. Pentru cei de afară, care nu-L cunosc pe Dumnezeu, viața înseamnă numai trup și suflet. Da? Trupul cu cele 5 facultăți ale lui, văz, auz, gust, miros și pipăit, sufletul cu cele 3 facultăți ale lui, sentimente, rațiune și voință. Doar că partea cea mai importantă din om este Duhul, cu cele 3 facultăți, inspirație, revelație și credință. Dar e foarte trist că unii creștini, deși citesc Scriptura și unii chiar predică altora din Scripturi, nu înțeleg ceea ce spune Apostolul Pavel în 1 Corinteni 2:14, că omul firesc nu poate înțelege lucrurile duhovnicești pentru că trebuie judecate duhovnicește. De exemplu, acum în România este o mare problemă și va fi tot mai mare, doar începutul durerilor. Consumul de droguri. În fiecare oraș, în fiecare comună, aproape în fiecare sat din România au ajuns drogurile. Doar că au degenerat foarte tare lucrurile, dar sunt pe această pantă descendentă. În câțiva ani de zile, România va avea mii și zeci de mii de persoane dependente de droguri. Am discutat cu acești oficiali care luptă cu acest flagel și cu această nenorocire care a venit peste țara noastră și îmi spun că cei mai mulți consumatori de droguri sunt fetele, nu băieții. Și s-a ajuns să se drogheze fete de la 10 ani în sus. Gândiți-vă ce se va întâmpla cu acești tineri care ajung să fie la o vârstă foarte fragedă dependenți de droguri, dar nu numai de droguri. Mulți dintre ei, și mai ales fetele, vor ajunge să fie dependente și de prostituție, pentru că le dau droguri în schimbul prostituției. Da? Le obligă să se prostitueze ca să le dea droguri. Ei, acum ați văzut la nivel de guvern se discută despre deschiderea acestor 8 centre regionale pentru persoanele dependente de droguri, doar că aceste programe nu au ceea ce e cel mai important, dimensiunea spirituală a reabilitării. Și le-am spus și la București și aici la Bihor, dacă tot investiți în aceste centre, ce este așa de greu să înțelegeți și să gândiți programe care au și componenta aceasta spirituală, duhovnicească. Iar de departe cel mai bun program în lume pentru asemenea persoane este programul înființat de David Wilkerson, susținut de Biserica Pentecostală Assemblies of God, numit Teen Challenge. Programe de durată, între 6 luni, un an jumate, dar care au o rată de succes de peste 90%. De ce? Tocmai pentru acest motiv că sunt conștienți și implică în tot procesul acesta de reabilitare și de dezintoxicare dimensiunea spirituală. Cine nu înțelege că omul este în primul rând ființă spirituală și că cele mai importante și mai puternice legi în univers sunt legile spirituale, trăiește degeaba.